Așa spun cifrele, statistica rece. Dar oare sufletul ce spune? Oare am rămas destui dintre cei care nu fac doar ce vor, ci chiar vor să facă? Angajați care stau peste program, chiar dacă lucrează de acasă? Sau taximetriști care nu te întreabă unde mergi înainte să deschizi ușa? Familii ocupate care încă își fac timp pentru masa de duminică? Oameni de treabă care împing mașina altuia chiar dacă afară plouă? Fotbaliști fără echipă care se antrenează prin parcuri ca să rămână în formă? Știi și tu câțiva. Prietenii tăi știu și ei câțiva. Colega ta știe și ea câțiva. Copiii tăi știu câțiva. Iar părinții tăi știu și ei câțiva. Asta înseamnă că nu suntem chiar atât de puțini. Fie reușim împreună, fie ne vom risipi încercând singuri. Noi mizăm pe împreună. Împreună suntem mai puternici. Vodafone.